Bă, facem 1v1 video tău. Eu cu tine. Da. Și filmez tot video. Tu. Ce? No, du-te tu scurt, du-te tu scurt, ca să fie, să suntem doi, știi, și... Uai, ce strâmb am tras, frate! Hai că dau retri. Zeze! Ce noob! Hai să fim și 2 vs 2, 2 vs 2. Lasă-mi ea ca un. Mersi. Hai acum. Bă, stai să-mi iau gloanțe, bă. Ce copil ești, mă? Ce om, mă? Mă, nu mai da, mă. Las că vine pe aici, uite, mă. A, de ce nu merge F1?